unde putem lucra. Acum, tu ești partea ta subliminală. Dacă mergem prin cordonul argintiu, la celălalt capăt, ești totul. Este o parte din tine. Este astralul tău. Să mergem să simți, să auzi acel corp al tău. Aș dori să percepi acum, prin acest corp al tău, la celălalt capăt al cordonului argintiu. Sara, Da. vreau să-mi spui acum unde ești și ce percepi. Sunt la Dani în cameră, lângă ea. La Daniela în cameră, da. Ce vezi? În spatele ei un draconian care o sări către mine. Cum l-am fixat de perete. Ce dorește de la ea? Am zis că îi aparține. Că îi aparține. Partea subliminală stă lângă mine și a început cu energiile Reiki și am făcut stop. Nu ne amestecăm aici. Exact. Și zice că încearcă să-l țină la o parte. De acest draconian? Da, da, tot timpul. Bun. Știe pentru ce suntem noi aici? Este de acord cu această sesiune? Da. Cum îți apare ție partea ei subliminală? Destul de bine. Foarte bine. E luminoasă. Da. Are o lumină în plexul solar care nu-mi place. În rest e destul de bine. Bun. Chem acum să se prezinte în astral, în fața noastră, spiritul, sufletul și mintea ei, a Danei. Spiritul este puțin în negru. Da, este mai negru. Ce culoare are? Roșu în rest? Roșu ca și focul. Așa se prezintă, dar partea de jos se lipește ceva negru. Sufletul se prezintă într-un alb auriu. Interesant. Alb auriu, da. În ultima vreme vin tot dintre ăștia care sunt alb aurii. Da, da. Și ieri am avut un caz la fel, da. Așa este. Suflete bătrâne. Și mintea arată cam ca și spiritul, dar sufletul și mintea sunt mai mici. Da, cam cât la sută au mai rămas? Vreo 75 și 70. 75 și 70, am înțeles. Bun. O să vedem ce s-a întâmplat cu celelalte bucăți de energie, unde s-au dus. Înainte de a începe, aș vrea, Sara, să creezi o sferă energetică de protecție în care să lucrăm fără a fi interferate de entități și energii negative și nebenefice. Da, am făcut. Ai creat această sferă? Da. Ai sosit și tu. Este, de data asta nu are nicio culoare. E foarte limpede pentru că trebuie să vedem. Da, ca să vedem foarte bine ce se întâmplă. Bun. Avem multă lumină care nu e benefică. Ce este, de unde vine? De unde vine. Exact. O să dau eu ordin acum. Aș vrea și tu mental, Dana, să dai ordin, da? Rog și spiritul ei să dea ordin odată cu mine.
ordon să iasă din sfera energetică a Danei toate entitățile parazite și nebenefice care o interferează și să se alinieze în afara sferei de protecție acum. Ok, acum i-am lipit pe toți de perete. Primul a fost un lux care a ieșit din plexul solar. De acolo venea lumina aceea, Sara, nu? Da. Da. Draconianul, un reptilian. Văd o ființă de lumină. Arată ca și sfinții ăștia din Biblie. Zice că el e Melchisedec. Să vedem cine e holograma. Melchizedek? Este o reptilă. Reptilă. Un reptiloid umanoid. Deci, și doi Venom. Da. Și mai văd o lumină care nu-mi place deasupra noastră, De unde vine acea lumină? de sus. Hai să începem cu lumina asta. Nu înțeleg ce este. Hai să rugăm sursa, da, să te ajute, să fie cât mai clar, să vedem de unde vine această lumină. Ce caută aici, la Dana? Este energia Mahatma. Am înțeles, da. Hai să vedem de unde vine această energie Mahatma. Da. Hai să vedem de unde vine. Ea a practicat de 5 ani Reiki. Este o navă. Da. Este o navă în care sunt umanoizi. Iar nava este conectată undeva la o navă mamă. Da. Hai să-i întrebăm ce fac ei cu energiile astea. Ce fac ei, da, cu această energie? Cum interferează? Ei iau energii, le adună la o vibrație înaltă și cei care se conectează este un schimb de energie. Ei iau energie, dar și dau energie și are o vibrație înaltă, frumoasă, dar este de fapt un schimb energetic, da? Deci nu e că tu primești tot timpul, dacă nu primești, atunci dai. Dar îți place să le dai pentru că chiar dacă le dai, lucrezi la o frecvență înaltă și te simți bine. Deci, de fapt, și asta te stoarce până la urmă de energie. Da. Și ce ființe sunt astea? Un fel de pleiadian, sau cel puțin așa arată. Văd unul arată ca și cum avea un cap de pasăre. Albăstrui. Văd și unul cu urechile ascuțite. Și zice că ei fac asta în favoarea umanității, pentru că cei care încă nu au ajuns la un anumit nivel să profite de aceste energii înalte și să ridice vibrația omenirii, da? Da. Ok, acum hai să venim înapoi. Da. Și aș vrea să întreb spiritul și sufletul ei dacă ea mai vrea să
de de acolo acord cu energie această și energie, da. da, să fie acest schimb energetic. Văd cum ea închide acest portal, îmi zice stop, nu mai vrea. Văd cum energia se retrage și ea scoate un string din cap și din mâini și din picioare, câte un string. Văd cum stringurile se retrag. Foarte bine. Acum e ok. Putem să lucrăm. Bun. Hai să începem cu Lux, să vedem ce caută în sfera ei energetică, de ce o parazitează. Entitate Lux, îți ordon să scoți toate contractele și copiile acestora pe care le ai cu Dana acum. Rog și spiritul ei să-i dea ordin lui Lux să scoată toate contractele acum. Sunt două acorduri. Când au fost făcute? Un acord când a fost încă mică, văd o fetiță de vreo 9 ani. Și e vorba de un animal. Are foarte multă empatie pentru acel animal. Și animalul a murit. Și ea și-a dorit să-l păstreze. Văd că e un cățel. Și-a dorit atât de mult să-l păstreze și ea, crezând că ea păstrează cățelul, a găsit un Lux și l-a lăsat să intre. Și al doilea contract a fost pe la 20 de ani. Ce s-a întâmplat atunci? Văd cum se roagă. Da. E frică de o situație și văd cum se roagă. Și acel Lux îi promite că o să fie puternică. Și ea simte o energie frumoasă, plăcută. Da. Se lasă păcălită de acest Lux, de energia lui, că el e luminos, da? Da. Bun, vreau să conștientizez acum partea ei subliminală, ce s-a întâmplat. Da, eu am crezut că îi face bine pentru că era luminos. Da, acum am înțeles că acea lumină nu era benefică ei și se folosea de energia ei, acest Lux. De fapt, i-a blocat plexul solar și a făcut-o să se conecteze unde nu trebuia, la alți oameni, de exemplu. În special la bărbați, se referă cumva la bărbați? Nu Neapărat. există. Peste tot. Știu că Lux manipulează și energia sexuală. Da. Bun. O să dăm acum ordin, să anulăm, să ardem aceste acorduri acum. Entitate Lux, îți ordon să arzi toate contractele pe care le-ai cu Dana, acum și definitiv. Rog și spiritul ei să dea ordin să ardă toate contractele, cele două Facem un acorduri. foc de tabără. Da. Văd cum se ard. Da. Nu sunt în planturi. Să scoată tot ce mai are, stringuri, energii negative, să înapoieze toate energiile pe care le deține el. S-a hrănit doar. Are câteva stringuri pe care le retrage. Da, să le retragă. Mai ales în abdomen, în sistemul nervos. Ok. Bun.
Rugăm spiritul să mai scaneze încă o dată corpul eteric, să vedem dacă mai există vreun string. Nu, le-au scos pe toate. Bun. Hai să-l trimitem pe Lux de aici. Entitate Lux, îți ordon acum să deschizi portalul și să pleci și să nu mai interferezi niciodată pe Dana. Văd cum pleacă. Am închis portalul. Sigilează-l. S-a întors. S-a întors. Mai este ceva, înseamnă. De ce s-a întors? I-a mai lăsat un string. Foarte Să-l scoată. Un chakra. De ce l-a mai lăsat? De ce n-a extras tot? Acum pleacă. Bun. Să închizi să sigilezi după ce a plecat. Da. Nu s-a mai întors. Nu. Rog sursa divină acum să curățe toate energiile care s-au format după acest lux, energiile negative. Îl rog spiritul să se ducă în sursă și să se curețe prima dată. Da. Văd cum scoate negreala din el. Parcă se scaldă în lumină. Înăuntru, în afară. Da. Acum s-a întors și e curat. Perfect. Văd cum acele energii negre Da. se topesc. Da. Da. Mergem acum la acel draconian. Este acel draconian care a apărut la început, da? Da. Bun. Hai să vedem ce caută în sfera energetică a Danei. Deci o parazitează. Entitate draconian, îți ordon să scoți toate contractele și copiile acestora pe care le ai cu Dana acum. Rog și spiritul ei să-i dea ordin acestei entități să scoată toate contractele acum. E frică de draconian. Dana, te rog să dai și tu ordin mental. Da, Dana, dă-i ordin. Poți să dai și tare să scoată tot. Entitate draconian, îți ordon acum să scoți toate contractele și copiile acestora pe care le ai cu mine acum. Trei contracte, dar spiritul zice că mai sunt. Să scoată tot. Îți ordon încă o dată, entitate draconian, să scoți tot ce ai, și cele secrete, cele ascunse. Am mai scos 4. Da. Hai să te uiți, Sara, pe primul contract, să vedem când a fost făcut prima dată și de ce. Ce a cerut ea? Acum vreau ca partea subliminală să ne arate ce s-a întâmplat, Da. să ia primul contract. Și să conștientizeze ce s-a întâmplat. O văd într-o viață anterioară. Da. Stă îngenunchiată lângă un bărbat care a murit, e plin de sânge. Da. Foarte multă durere. Plânge, urlă și blestemă pe cel care l-a omorât. Și chiar vrea să-l caute, să-l omoare. Acolo s-a făcut primul contract. Da. Și s-a dus după el și l-a otrăvit. Acolo s-a făcut al doilea contract.
Mhm. Și de atunci nu i-am mai dat drumul. O luat-o Da, și în vis. I-a inclusiv făcut în foarte această viață. mult, a avut din cauza asta foarte multe emoții negative și frici. Și anxietatea aceasta tot de acolo vine? Nu de la lux. Mhm. Luxul i-a făcut asta. Da. Asta e pur și simplu frică. Frică pentru că Frică. știa că nu a făcut corect, pentru că a plătit cu același bani. Și de Mhm. această frică și vinovăție, din cauza asta a rămas la ea. Și zice că Da. ea aparține. Ok. Acum toate Conștientizeze 70 partea de ei ani. subliminală, tot ce s-a întâmplat, să vadă ce s-a întâmplat și să nu-și mai dea energia niciunei entități. Prima dată să scoată toată frica. Să scoată, da, toată frica care Aduce există, toată frica care o toate are peste o emoțiile energie. negative, fricile. Este în plexul solar este, unde e inima? În gât. De acolo le scoate, le aruncă în foc să ardă. Și acum se pune în fața draconianului și a zis că tu ai profitat de durerea mea. Acum s-a încheiat, gata. Da. Ia contractele, le aruncă în Să foc le ardă. și acum nu mai e frică. Își zice, dă-mi înapoi ce mi-ai luat. Prins curaj, bravo. Văd cum scoate o minge luminoasă, o bucată din suflet. Și ea zice că își dăm și cealaltă parte înapoi. Mai scoate și o bucată de minte înnegrită. Mă rog spiritul ei să controleze, să verifice ce am primit. Să le pună la o parte. Bine, mai departe. Să scoatem toate implanturile. Entitate draconian îți ordonă acum să scoți toate stringurile, implanturile, instalațiile, energiile negative și orice formă de parazitare care există asupra Danei. De asemenea, îți ordon să înapoiezi toate energiile, dacă mai există ceva. I-a pus ceva pe față, pe gât, Da. peste chakra inimii, Da, spate, nu pot asta. de-a lungul coloanei. Intră chiar în osul bazinului, de acolo scoate ceva, până în os. Da. Din mâini și din degete scoate, parcă sunt cuie dintre aia meci negre. A luat și de acolo energie frumoasă de Reiki și de toate, da? S-a hrănit și cu asta. Da. Acum mai scoate și din genunchi ceva. Ce scoate de acolo? Parcă sunt două șuruburi. Acum să vedem dacă eu pus ceva în corpul eteric. Da, hai să verificăm. Chiar sub burec, 1 centimetru sub bureche a pus ceva. Ce este acolo? Arată ca și un metal care intră și merge în jos către uter. Lung. Scoate de acolo. Ca și dureri. E pentru colectarea energiei, spune. Da. Peste coapsă i-a pus ceva, amândouă părți.
Energii negre. Ok, asta a fost. Mai Bun. este ceva, A zice revenit spiritul, mai este ceva. să scaneze încă de spiritul, da? Să vedem ce mai este. Partea stângă a capului, Da. de acolo desprinde parcă de ceva fire, tot negre. La maxilar, tot în partea de stângă. Și de acolo scoate ceva, parcă e un ac. Din urechea stângă, scoate ceva. Tot așa mai lunguieț. Ce urât se uită la mine. Nu-i convine. Zice că e gata. Nu, încearcă să-mi facă frică, știi? Da. Să te intimideze. Hai să-l trimitem, da? Da. De aici, entitate draconian îți ordon acum să deschizi portalul și să pleci și să nu mai interferezi niciodată pe Dana și nici pe noi. Și a deschis un portal mare. Văd cum sare. A plecat. Închid portalul, sigilez cu lumină. Da, cu lumină. Acum rugăm să spiritul eliminăm, lui, da, toate energiile negative care s-au acumulat. toate implanturile, totul să ducă în sursă, să se Să ardă le acolo. ducă, să le topească acolo, da. Da, văd cum face ca și un tornado. Energiile se ridică, implanturile se ridică. Bun. Dana, te simți puțin mai ușurată? Da, deci îmi circulă energie prin tot corpul. Ok, Da. mai departe. Bun. Hai să continuăm. Mergem acum la acest reptilian, să vedem ce se întâmplă și aici. Entitate reptilian, îți ordon să scoți toate contractele și copiile acestora pe care le-ai cu Dana acum. Rog și spiritul lui să-i dea ordin să scoată toate contractele și copiile lor. Hai să vedem cine e asta. Spiritul ei. De unde? Da. Între partea subliminală, cine e asta? Zice Cine că nu este? îl cunoaște. Ok, dacă ai 7 contracte cu el, atunci trebuie să-l cunoști. Este Iacve Sara sau nu? E alt reptilian. Se uită la ea și râde. Bineînțeles că e Iahve, da. Da. Domnul Zice că Iacve. cum de nu-ți cunoști Dumnezeul? Zice. Să-i spună că e prea minuscul ca să îl ia în seamă. Zice că pe tine nu te-am chemat, pe tine nu te-am văzut niciodată cine ești. Pe mine? Nu, pe ăla. Hai să ne uităm peste contracte, să ne lămurim, da? Când a fost făcut primul contract? Partea subliminală e foarte curajoasă acum. Scoate un contract, deschide și acum își aduce aminte. Treia în, mi se pare, Franța. Era un palast pe un deal. Da. Trăia în acel palast. Ceva baroni erau.
ea s-a căsătorit, deci trebuia să se căsătorească cu unul. Săracul e urățel, dar e un om bun. A avut un copil și copilul a fost bolnevicios și s-a rugat foarte mult. Au fost creștini, au fost catolici. Un băiețel așa de vreo 3-4 ani și foarte bolnăvicios și slab. Și s-a tot rugat pentru el. Acolo s-au făcut contractele. Zice asta că vezi că l-am vindecat. Și ea se uită la el și se uită ce s-a întâmplat. Și zice că, da, uite că eu i-am dat energie. Cu energia mea s-a vindecat. Și vrea să-l plesnească. Stai puțin. Ok. Bine. Acum ai înțeles că este Dumnezeul tău pe care l-ai chemat și te-a păcălit, da? Hai să ardem contractele și să mergem mai departe. Da. Smulge contractele. Entitate Iahve, să ordon să arzi toate contractele pe care ai cu Dana, acum și definitiv. I-a smuls contractele de mână și le-a aruncat în foc, acolo în fața lui. Foarte bine. Bine, hai să scoatem și contractele. Și implanturile. Da. O coroniță pe cap. Așa arată, ca și un inel mare, știi? Pus pe cap, dar parcă e de metal. I-a pus ceva peste al treilea ochi, așa puțin la distanță. Umerii. Stânga-dreapta scoate, parcă sunt lanțuri, parcă i-au băgat lanțuri. Știi cum s-au făcut acele vremuri? Wow! Ok, mergem mai jos, partea lombară. Este un dispozitiv. Tot parcă e metalic. Scoate de acolo. Gambele. Văd că sunt cizme. Nu sunt cizmele obișnuite, sunt cizme doar peste gambe și peste călcâie. Le scoate. Le aruncă jos. Între plexul solar și inima, parcă i-a băgat așa o placă ca să le blocheze. Cum o scoate acea placă? Da. Hai să vedem ce... În rinichi i-am mai pus ceva, direct în rinichi, parcă i-au pus pietre în rinichi. Le scoate. Aveți dureri în zona rinichilor? Sigur că aveam. Interesant. Parcă i-au pus 2 pietre așa mai ascuțite. Le-a scos. Să vedem dacă mai este ceva în corpul eteric. Acolo intră cu mâna în plexul solar și scoate. Parcă este așa o farfurie mică, așa arată rotundă, luminoasă. Cum? Interesant. Din corpul eteric, în regiunea uterului, văd că este un dispozitiv. Ce Așa, aveam? un semicerc băgat. Parcă sunt șocuri electrice, să-i producă dureri.
Mhm. Acum am înțeles. Am mai avut o viață când a fost în mănăstire și m-a promis că nu o să se mărite niciodată și cum îi zice, de abstinență. Da. Ok. Din tălpi mai scoate câte un cuie, șurub, cam așa arată. Și toate astea erau cu Șurubatul. stringuri către, da, toate astea erau cu stringuri către el, da. Zice Să că dacă sunt blocheze, să mulțumit, nu da. se ducă unde vrea. Uite, nu știu ce ai cu voi astăzi, dar eu trebuie să vă aprind puțin, că sunteți prea... Zice că e cu minte, e cu minte. Acum, Cooperant. dacă i-a luat din inima sau din suflet, hai să vedem. Să înapoieze tot ce a luat. Acum. Scoate o bucată de suflet care zicea că îi aparține. Spiritul ia și pune la o parte. Era o mingiuță de tenis, așa mare. Și-a ridicat mâinile, zice că nu mai are nimic, vrea să plece. Să mai scanezi odată spiritul, să vedem sigur dacă mai există ceva sau nu. Nu mai este. Bun. Hai să-l trimitem pe Iahve de aici. Entitatea Iahve îți ordonă acum să deschizi portalul și să pleci și să nu mai interferezi niciodată pe Dana și nici pe noi. Să nu mai intri în sfera ei energetică. A și plecat. Perfect. Așa îmi place. Închide, sigilează, te rog, Sara, portalul. Da. Eu au fost cam obraznici ăștia ultimii doi. El așa e de obicei, Iahve. Rugăm să sursa divină să elimine tot ce a produs acest Iahve, tot ce e nebenefic, negativ aici. Da, facem curățenie. Foarte bine. Ok, mai departe. Acum mergem la acea ființă de lumină, se prezintă ca Melchizedek? Da. Melchizedek, ok. Hai să vedem ce caută Melchizedek aici, cum a apărut și când. Entitate Melchizedek, îți ordon să scoți toate contractele și copiile pe care le-ai cu Dana acum. 3. Când au fost făcute aceste contracte? La inițieri. L-a invocat ea, nu? În timpul inițierilor. A fost invocat acest Melchizedek. Da, a fost chemat și acolo s-au făcut 3 contracte. Unul este un contract de a prelua energii de joasă frecvență și a le transforma pentru a ajuta oamenii. Un alt contract Deci pentru fost, vindecare i-a promis vindecare, că o ajută să vindece, nu? Nu, ea au promis că vindecă. Al doilea contract a fost că după moarte să se ducă la ei. Sunt oameni păcăliți pe la ei. Cântă și se roagă și lucrează cu lumină și deci sunt amețiți, de fapt. Dar cum arată acest Melchizedek? Cum îți apare ție? Am cu o robă albă până jos, cu sandale, are părul lung, are barbă. Este ca și un bătrân, așa.
Seamănă cu primul program. om, cu lete, cu... Da, cam așa îmbrăcat, da. Da. Te pare mai, cum să zic, mai bărbătos, mai Așa l-am mai simțit și... mai atlet. masculin. Da, Da. așa e holograma lui. De fapt, este o reptilă O reptilă, de da. culoare mai maronie. Mhm. Ok. Bun. Să ardă toate contractele acestea. Deci a fost și un contract de suferință. De a prelua toate energiile în jur și să le transforme ea. Da. Deci, să înțelegem bine, deci ea preia energiile de la alții, da? Se stochează la ea și vin ăștia și iau energiile. Deci ea să fie un canal, dar nu în sensul că ea aduce lumină, invers, da? Da. A ars contractele? Da, s-au ars toate trei. A înțeles partea subliminală că nu este benefic să-l invoce pe acest Melchizedek? Zice că în mare am înțeles despre ce e vorba, dar nu a înțeles ce consecințe are pentru ea. Pentru că, de fapt, o ține pe loc și se uită ce i s-a arătat, ce se întâmplă după moarte, să meargă la ei. Zice că nu a fost intenția ei. Ea a vrut să se elibereze după moarte și nu să meargă într-o cușcă. De fapt, ei o mențin în aceeași buclă a Matrixului. Asta e intenția lor, nu? Nu, e o altă chestie. Este un fel de dimensiune, da? Între 4 și 5. Da. Frecvență mai înaltă, unde se adună ăștia New Age-iști după ce este aici. Toți care au ei, practicat Reiki, astea. New Age. Ei nu se mai roagă la deități, dar ei lucrează cu îngeri, lucrează cu energie, schimb de energie. De fapt, ce li se face este, vine așa o ceață albă care îi amețește de tot, știi? Și își pierd jumătate din conștiință, da? Da, da. Să amețiți acolo, da. Da. Am o întrebare, dacă se poate. Sigur, Aș vrea să știu dacă maestra care ne-a inițiat are vreo contribuție la aceste contracte, pentru că atunci e o mare problemă. Bineînțeles. Bineînțeles. Da. Mi-e de ajuns. Adică am înțeles. În ce sens? Să ne explice Sara. Ce primește ea în schimb? Nu primește nimic. Ea este amețită. Ea nu este conștientă ce face. Nu este conștientă că face rău. Deci, exact așa cum... Crede că face bine, că e benefic. Cum tu nu ai fost conștientă când ai acceptat aceste contracte, nu ai fost conștientă ce se întâmplă. Exact așa. Deci puteai să dai și tu. Melchizedek a fost acum 2 ani. Eu nu cred că ți-a făcut ceva bine. Păi da, e logic. Dacă îți făcea bine, te simțeai foarte bine, Dana. Aveai Bineînțeles. Deci e clar, impactul ei, pentru că ea trebuie să creeze protecție în momentul în care inițiază niște discipoli. Corect? Da.
Aceste lucruri sunt pe propria răspundere. Pentru că cei inițiați, în ghilimele, sunt Da. amețiți. Ei nu sunt conștienți ce fac. Dar ea nu ar trebui să ne spună lucrurile astea? Nu știe? Ea nu știe că noi suntem interferați negativ? Nu știe, Nu. nu calcul. Partea ei subliminală, cum văd, începe să-și pună întrebări, dar ea în fizic nu este conștientă de asta. Nu. Ea crede și vrea să creadă că este un lucru bun. Mhm. Bănuiam. Ok, acum vreau ca domnul Melchisedec să scoată toate implanturile pe care le-a pus, Stringurile, da, stringurile implanturile, toate instalațiile, tot ce are. simbolurile. Și simbolurile, exact, tot ce a pus acolo, toate să fie scoase, arse, anulate. Scoate din corpul emoțional, din corpul mental, din corpul spiritual, din corpul astral, peste tot a pus câte un simbol. Această ceață. Ok. În creștetul capului mai este tot un simbol. Arată asemănător cu un 6, dar e și mai... Deci parcă e o spirală. Acest simbol pe care l-a pus el. Un 6 inversat, dar mai formă de spirală. Asemănător. Bine, acum mai scoate câte ceva din palme. De toate chakrele câte un string. Din spatele chakrelor câte un string. De-a lungul picioarelor au fost stringuri. Și văd că a deschis portaluri în aură. Astea le facem noi. Să scoată tot ce a pus acolo. În corpul eteric acum, același lucru. În toate chakrele au băgat câte un string și câte un simbol din asta. Și în tălpi și în palme. Și în al treilea ochi. Le adună. Gata. Nu mai are nimic? Nu. Bun, hai să-l trimitem atunci de aici. Entitate Melchizedec, îți ordon acum să deschizi portalul și să pleci și să nu mai interferezi niciodată pe Daniela și nici pe noi. Ce provocant. A închis un portal mare ca să vedem unde merge și pleacă acolo unde sunt oamenii ăia îmbrăcați în alb, care meditează. Și au trântit portalul. Ne pot păcăli cu lumina lor. Ok, acum rog sursa divină, rog spiritul să ducă toate energiile rămase după el și simbolurile în sursă să le ardă acolo. Toate. Și ceața aia să adune. Ok. Și acum rog spiritul să conștientizeze care portaluri s-au deschis din această cauză. Să știi că arată ca și cum ar fi așa aura spartă. 1, 2, 3, 4 găuri. Dreaptă în față. Să fie închise toate portalurile și pe care noi până acum nu le-am depistat. Dar să fie închise pentru totdeauna. Da, s-a făcut. Bine.
Perfect. Hai să mergem mai departe. Au rămas cei 2 venomi. Da. Mergem către ei. Entități venomi, vă ordon acum să scoateți toate contractele și copiile acestora pe care le aveți cu Dan acum. Veni cu câte un contract. Da. A fost făcut la început, la intrarea în Matrix. Nu. Aceste contracte se fac când copiii au câteva luni sau maxim 2 ani, primul contract. Da. Și al doilea venom este preluat. Cum se preia un venom? Deci dacă cineva în familie se comportă urât, vorbește urât și vrei să-l îmblânzești și să faci totul ca să nu fie tot timpul supărat, ar putea să preiei un venom. Să-l ajuți. Deci tu crezi că l-ai ajutat. Da. Deci un contract direct și unul indirect. Sunt legate de primul om? Amândouă. Amândouă. Să vină și domnul P.O. Entitate primul om, îți ordon să scoți toate contractele și copiile acestora pe care le ai cu Dan acum. Doar 3 contracte. Când a fost făcut primul contract cu P.O.? Să vadă partea subliminală. Stai să le iau și să ne arate. Primul contract a fost făcut când ea a venit aici. În Matrix. Am trebuit să treacă printr-o mașinărie care Adică te lasă să intri aici, dar pe contractele lui. Trebuia să intre printr-un tunel, da? Luminos, roz, frumos. Au zis că aici e intrarea. Și când au ieșit, i-au lipsit o bucată din suflet și o bucată din minte. Și s-a simțit foarte rău și nu a înțeles ce și a întrebat și a zis că asta este procedura pentru că ești prea mare și prea puternică pentru această planetă. Și le primește înapoi la plecare. Da. Și a spus ok, dacă altfel nu merge. Și prin trecerea prin tunel era deja puțin amețită, nu mai știa exact ce și cum. Ok. Bun. Deci sunt 2 contracte, da? Pe o bucată de suflet și pe o bucată de minte și mai este un contract. Am zis că în fiecare încarnație, când își ia un corp fizic, are un contract, are dreptul să-i manipuleze corpul eteric, da? Da. Ok. Entități venom și entitate primul om, vă ordon să ardeți toate contractele pe care le aveți cu Dana, acum și definitiv. Ea le smulge de moment și le aruncă în foc, așteaptă până ce ard și arată că sunt arse. Da. Da. Perfect. Entități venom și entitate primul om, vă ordon acum să scoateți și să ardeți toate stringurile, implanturile, instalațiile, toate energiile negative cauzate de acestea și orice formă de parazitare care există asupra Danei. Vă ordon de asemenea să înapoiați toate energiile pe care le dețineți în orice formă și linie temporală, univers paralel sau altă existență. Vine o bucată mare de suflet, o bucată mare de minte. Spiritul le ia, le controlează, le verifică, se recunoaște, le pune la o parte. Ok.
Venomii au început să scoată toate felurile de energie din mentalul ei și din minte. Primul om, uite că acum face magie, știi, cu mâinile. Scoate, deci el stă acolo și cu mâna lui, așa, ca și un magnet, scoate căciula de pe cap. Da. Scoate stringurile, din inima energetică scoate un minge, rămâne aici. Ce este un minge? Este un fel de cristal. Deci tu puteai să-ți cureți chakra inimii cât vroiai, că nu ai reușit să cureți de tot pentru că era acolo ceva și acest ceva era acolo. Din chakra 1 scoate ceva, tot o minge. Nu ai reușit să te împământezi ca lumea din cauza mingii și tot așa este un aparat. Ok, scoate și peste corpul eteric a pus parcă o hologramă, parcă e o plasă, știi? Luminoasă. Scoate. Mai este un string, încă un string din cap. Hai să vedem ce-i cu stringul ăsta. Karuna. Da. Deci, prin Karuna Reiki te-ai conectat cu primul om, da? Frumos. Ok. Da. Hai să le scoată pe toate implanturile, simbolurile, tot ce s-au pus acolo. Inițierile. Văd că ies tot felul de simboluri luminoase, frumoase, albe, sunt în corpul astral. Deci parcă e îmbrăcată în acestea. Se scutură de ele. În corpul fizic, chiar și în mâini, în tălpi, peste tot corpul fizic erau puse. Acum zice că e gata, nu mai este nimic. Acum hai să vedem, hai să trimitem, că nu-mi place de el. De primul Să rând să vedem trimitem, da, și să eliberăm venomii. Dacă doresc să se elibereze, să rupă contractele pe care le au cu primul om și stringurile. Venomul care avea direct contract, vrea să se elibereze, celălalt se ascunde. E frică? E frică? Spune că nu trebuie să-i fie frică. Spune că au fost și ceilalți eliberați, au mai fost alți venomi și se duc pe planeta lor, este totul în regulă. Nu trebuie să se teamă de primul om. Văd cum au tăiat stringurile. Perfect. Hai să-l trimitem pe primul om. Entitatea primul om îți ordon acum să deschizi portalul și să pleci și să nu mai vii niciodată în sfera energetică a Danei și nici în sfera noastră. Se ridică ca și Superman și pleacă în sus. Da? Închis portalul. Închide, sigilează. Rugăm sursa divină să elimine după el toate energiile negative care le-a degajat. Spiritul să le ia, să le ducă în sus. Tot. Sunt energii luminoase. Să le adă în sursă. Da.
s-a făcut. Acum rog sursa divină absolut întregii creații să permită două Culoare unice. luare. Eliberăm venonul. Văd că vine un singur culoar peste ei. Se țin de mână. Merg împreună. Da. Când au ajuns cât mai sus, Da. unul albastru și unul puțin mai roz. Omuleț. Acum ne mulțumesc când au văzut că se curăță. Ne mulțumesc și au dispărut. Ok, acum rog spiritul să ia sufletul cu bucățile de suflet și să le ducă în sursă. Da. Să le verifice încă o dată și încă o dată dacă sunt ok, dacă le recunoaște energia, dacă sunt un singur suflet. Da, le curăță. Stai puțin. Se luminează. Și acum are, cum să spun, nu e alb și nu e albastru. Deci este un alb și puțin albastru, e foarte, foarte luminos. Așa e sufletul ei. Da. Așa se prezintă. Ok, acum să luăm și mintea cu bucățile să fie verificate. Am uitat să spun, pe eu a scos de minte o bucată de matrix, da? Le ia în sursă. Ia și toată negreala care a ieșit după venom. Le arde. Și acum așteptăm puțin. Văd cum spiritul se umple cu lumină. Se verifică încă o dată. Mintea durează puțin. Tot mai multe acolo. O intenție puternică să iasă tot ce este manipulativ, tot ce este nebenefic. Acum ies în sus, spre sus, urcă ca și un fum. Și să se umple cu energie nouă din sursă. Vindecare, integritate, conștientizare. Ok. Acum văd cum spiritul și sufletul se une. Și acum se unesc și cu mintea. Da. Forma sfera. Se amestecă. Da. Oricum se face o sferă foarte luminoasă, mare. Și acum vine după corpurile lui, ei, Da. le duce în sursă, le desface și văd cum este acolo. Între straturi erau energii luminoase, ca și o ceață așa luminoasă, albă, aurie, roză. Vreau să știu de ce a fost acolo.
Și zice că astea au fost energiile pe care le-ai adunat din sus, de unde ai primit. Sunt informații, sunt coduri și văd că sursa ta nu a vrea să le accepte, nu vrea să aibă nimic în corp, ceea ce nu-i aparține din totdeauna. Văd acum cum corpurile se unesc. Știi cum arăți? Wow. Părul blond alb, lung, mare de vreo 2 metri. Pielea este albă-albăstuie. Ochii migdalați. Ochii albaștri migdalați, un albastru așa deschis. Din sistemul pleiadian. Zici că după rasa noastră s-au inventat îngerii. Ne arată ca și un înger din ăsta luminos. Acum rămâi în sursă. Și hai să scoatem chakra omega, să luăm Chakra omega, da. O iei în mână. Și aici în sursa divină absolută, întregii creații, să iasă toate traumele, toate aspectele pe care nu le-ai integrat sau s-au blocat acolo din cauza fricii, din orice cauză. Un aspect negru iese de acolo. Să vedem ce s-a întâmplat. A fost executat odată. Era femeie. A fost spânzurată. Și a rămas traumă. Da. Deci văd acolo vreo 30 de oameni spânzurați. Între ei a fost și ea. Nu au făcut nimic. Deci i-au luat pur și simplu ca să le facă celorlalți frică. Și au fost spânzurați pur și simplu. Acum înțelege ce s-a întâmplat. Da. Rog partea ei subliminală să o ia în brațe, să-și ceară iertare că nu a înțeles trauma și nu a putut înainte să o vindece. Să pună vindecare, lumina, iubire, vindecare. Văd cum dispare acel aspect. A rămas doar puțină lumină care intră prin creștetul capului și se pune în chakra inimii. Ok. Se simte mai ușurată, zice. Să vedem ce mai iese. Da. Mai ies emoțiile acolo. Ca și fum negru. Emoții captive. Acum aș vrea să umple partea subliminală, să umple chakra omega cu vindecare, integritate, putere. Vindecare, integritate și putere. Să pună peste această chakra,
Stai că mai a ieșit și o cruce a ieșit de acolo, neagră. Să pună peste o protecție puternică să nu se atingă niciodată nimeni de acea chakra și o punem la loc. Se conectează, se împământează și se conectează cu prima chakra care începe să se învârte. Este ca și un dot negru, o energie de acolo. Mai iese energie. Urcă mai sus în 2. 2-ul se mărește și se desprinde așa o energie lăptoasă, ca laptele. Mai ies ceva, o energie negre, se curăță, Da. se micșorează, urcă mai sus, plexul solar, începe să se învârtă. Nu știu, Diana, dacă simți acum că nu mai este luxul, se mișcă, se învârte chakra 3. Tu simți ceva, Dana, acum la chakra? Temperatură în 3 și presiune pe emisfera dreaptă. Văd că mai iese energie de acolo. Ok, se micșorează, urcă mai în sus. Chakra inimii și de acolo iese o energie lăptoasă, lipicioasă. Începe să se învârte. Se arată un verde frumos. Urcă mai în sus. Și de aici iese energie din gât. De aici ies multe energii negre stocate. Zici că au fost multe lucruri stocate pe care nu le-ai spus. Adevărul tău pe care l-ai reținut și ai înghițit. În loc să spui ce trebuia să spui, ai înghițit lucruri. Este acolo. Văd cum se ușurează, cum e frumos. Urcă mai sus, 3-lea ochi. Da. Tot energia lăptoasă se desprinde, se arde și acum văd cum începe să lumineze acea chakra, se învârte. Să știi că dacă s-o curățat, ai al 3-lea ochi foarte puternic. Urcă mai în sus până în creștet. Începe să se învârtă și de acolo este acea energie lăptoasă. Chiar că și laptele, da, nu e frumos. Ok. Acum, stop. Luăm și chakra alfa. Da. O iei în fața ta. Și acum aș vrea să dai ordine și să scoți tu cu sursa ta, aici în sursa divină absolută a întregii creații, toate simbolurile, toate implanturile, tot ce nu era acolo în forma originală, tot ce consideri tu că deranjează funcțiunea acestei chakre. Ies simboluri, ies o hologramă cu peu, mică, ies ceva cristale, arată ca și litere. 1, 2, 3, 4 stringuri în sus, dar nu sunt stringurile cu sursa. Văd cum se desprind.
Și acum rugăm sursa divină absolută întregii creație să pună vindecare, funcțiunea perfectă a acestei chakra, putere, integritate și legătura cu sursa foarte puternică, cu sursa din care ai ieșit. Să punem o protecție, să nu se atingă niciodată nimeni cu nicio inițiere, cu nicio energie, să nu deschidă niciodată un portal prin această chakra. Asta este a ta. Da. O punem înapoi. Se conectează în jos cu chakra creștetului și până în jos cu omega, până în jos în pământ, în sus, se reconectează la sursă, dar mult mai puternic. Și acum vine ca și o cascadă energia sursei, trece prin tine. Și acum să știi, pentru că este voința ta, peste tot, unde au fost energiile Reiki, canalurile de Reiki, sau orice fel de canal, de acum încolo curge direct energia din sursa divină absolută a întregii creații. Și din palmele tale. Deci, toate aceste energii cu Mahatma și cu Reiki și ce ai avut, sunt o singură energie, energia sursei divine absolută a întregii creații, din care ești, din care ai ieșit ca un întreg. Acum stai în fața mea, ești puțin mai înaltă ca mine, ești mare, și eu sunt mare, dar tu ești cât mai înaltă. Eu sunt cea mai înaltă. A? Zic, tu mi-ai zis că eu sunt și mai înaltă. Și tu ești înaltă, dar ea e și mai înaltă ca noi puțin. A, e mai înaltă decât noi? Wow. Da. Ok. Dana, până acum, prima parte am terminat. Cum te simți? Sunt ok. Circulă energia pe mine. Acum m-am încălzit, că la un moment dat mi-a înghețaseră picioarele. Ok. În emisfera dreaptă simt o durere, o presiune. Probabil cum s-au scos de acolo. Nu. O să lucrăm și pe creier. Are altă cauză. Are o altă cauză în corpul eteric la care încă nu am ajuns. Sunt conexiuni cu alte persoane. Da. Ok. Na bine. Atunci mergem mai departe. Hai să mergem să curățăm corpul eteric, Sara. Da. Ordon să iasă din corpul eteric al Danei toate energiile negative și nebenefice, toate hologramele și să curățăm toate straturile corpului eteric, de toate programele puse aici. Da. Ok. Gata? Ți-ai activat palmele. Partea subliminală stă lângă noi și a activat palmele. Ne ajută. Da, și facem acum vindecarea corpului eteric și a corpului fizic. Și dăm apoi ordinele acelea? Înainte ordinele. Da. Păi de asta ziceam să le dăm acum ordinele. Și apoi lucrăm în plan eteric și în plan fizic. Da.
Ordon să iasă din corpurile eterice și din cel fizic și din toată sfera energetică a Danei, din atomii, din toți atomii, neuronii ei, să se distrugă, să se elimine, să se ardă toate farmecele, blestemele, vrăjile, inițierile, simbolurile și cele legate de Reiki, ritualurile de magie, toți egregorii, paraziții energetici de orice fel și tip, și să se distrugă, să se dizolve definitiv toate blocajele sentimentale, financiare, relaționale și orice fel și tip de blocaj energetic și de asemenea să iasă, să se anuleze definitiv toate promisiunile, jurămintele de castitate, sărăcie, ascultare și orice fel de promisiune și legământ și jurământ făcut de Dana în orice timp și viață cu orice entitate negativă și nebenefică ei și totodată să se anuleze toate botezurile religioase, ritualurile de cununie, toate promisiunile religioase, să se ardă toate stringurile și legăturile cu orice entitate negativă și nebenefică și cu orice entitate umană negativă și orice vampir energetic. S-au desprins vreo 50 de stringuri. Da. Ies energii. Sunt luminoase, interesant, sunt energii luminoase, încă nu a ieșit nimic negru. Partea subliminală zice că astea sunt rămășițele, pentru că ea a încercat să transforme toate energiile preluate și acum sunt luminoase. Bine, ok. Continuăm. Da. Ordon să iasă din toate corpurile eterice și cel fizic și din toată sfera energetică a Danei, inconștientul, subconștientul, mintea și conștiința ei, dar și din sufletul și din inima ei toate temerile, fricile, anxietatea, programele religioase, tiparele negative, cuvintele negative, amprentele energetice negative, karma, supărările, depresia, anxietatea, violența, blocajele energetice, neîncrederea, energiile negative, vibrațiile joase, regretele, rușinea, starea de vinovăție și orice parazit energetic, dar și acțiunile negative și nebenefice și energiile negative și induse asupra ei prin puterea gândului și cuvântului și trimise asupra ei de către ea, dar și de alte persoane și entități. Rog de asemenea să se anuleze programul bazat pe ziua, luna, anul nașterii, ascendentul și semnul său zodiacal. Văd cum toate astea se desprind. Da. Văd că este o persoană care o influențează foarte puternic prin plexul solar. Din cauza asta, durerea de cap. Acea persoană. Este o femeie. Parcă e o prietenă sau este aproape. La fiecare câteva zile are de a face cu ea. O cunoști, Dana? Știi despre cine e vorba? Probabil că e maestra cu care am întrerupt orice legătură acum o lună și ceva. Intră prin plexul solar și vrea să-ți impună câteva idei de ale ei sau voința ei. Nu mai accept, refuz categoric să mai lucreze pe structurile mele. Din cauza asta te doare capul și te simți așa ciudat la stomac. Eu o bănuiesc. Poate vedeți voi altceva. Nu știu. Întreabă cine e. Acum partea subliminală a conștientizat și o să pun o protecție. Și tu pui o protecție mentală după, dacă simți nevoia. Ok. A ieșit și plasa aia cu șabloana cu zodiacul. Văd că mai ies energii preluate. Ai strâns multe energii în stomac. Da, și spatele. Deci plexul solar în parte din spate.
De acolo iese. Sunt energii preluate, nu sunt ale tale. Ok, Anca, aici va trebui să ajutăm puțin. Da, da, o să lucrăm pe toate organele afectate. Ok. Continuăm. Da. Ordon să iasă și să se dizolve din toate corpurile energetice și cel fizic și din toate organele Danei, toate tumorile, bolile, toxinele, celulele și neuronii negativi și nebenefici și de asemenea, ordon să se anuleze toate efectele negative ale medicamentelor, ale vaccinurilor, să se elimine metalele grele din corp, să se curețe sângele și toate corpurile energetice și cel fizic și toate organele Danei de toate rezidurile energetice și fizice negative și nebenefic care au mai rămas și să se încarce energetic, pozitiv și benefic toate organele și corpurile și toate locurile din care au fost eliminate implanturile și energiile negative. Mai ies câteva energii, nu mai sunt multe. Din picioare. Din picioare sunt toate energiile altora. Ai foarte multe energii preluate. Te încurcă sănătatea în corpul eteric și în fizic. Bine. Hai să începem cu curățarea și cu vindecarea. Bun, da. Hai să lucrăm acum pe organele afectate, pe toți protonii, neutronii și electronii care conțin informații negative și nebenefice, care tulbură reglarea și activitatea la diferite niveluri funcționale ale organismului. Anca, din cap până în picioare tot. Da. Da, o să lucrăm întâi, Dana, pe corpul eteric, pe corpul tău eteric. Aș vrea să participi și tu și spiritul tău și partea subliminală să fie aici cu noi. Oricum sunt aici, da. Vreau să conștientizeze și să lucrezi și tu cu noi. Scanez acum corpul Danei, corpul eteric al Danei. Mă duc de la cap până la picioare, îl scanez, tot corpul ei. Mai sunt energii negative întunecate, văd multe energii negative. Extrag din corpul tău eteric, Dana, acum toate energiile negative și nebenefice, toate emoțiile, toate traumele care au fost stocate aici, le scot pe toate și le duc în sursă pentru a fi dizolvate. Extrag din corpul tău eteric acum toate informațiile negative, emoțiile negative, tot ce e nebenefic, ție scot și duc în sursă pentru a fi dizolvat. Extrag încă o dată tot ce e negativ și nebenefic din corpul tău eteric și dizolv. Acum trimit energia și informația de vindecare. Trimit energie de vindecare în tot corpul tău eteric. Mă duc acum în zona capului eteric, intru în zona creierului eteric și trimit aici energii și informații de vindecare, de activare a tuturor capacităților tale extrasenzoriale, clar vederea, telepatia să se activeze acum. Trimit peste tot și în subconștientul tău, trimit energia și informația de vindecare, de protecție, trimit energii de vindecare și de protecție. Cobor, a apărut acea femeie și am dat-o afară. A apărut acea femeie? Da. S-a uitat, a văzut ce facem noi acum? Da. Am dat-o afară. A zis ceva sau nu? Nu am lăsat-o pentru că are o energie foarte negativă, nebenefică, nu mi-a plăcut.
trimit acum în plexul ei solar, trimit energii și informații de vindecare, curățăm toate meridianele energetice ca să curgă bine această energie vindecătoare. Rog sursa divină a întregii creații să trimită raze vindecătoare acum, să o învăluie în lumină pură, în energia pură a sursei divine. Și peste tot aceste energii de vindecare care să curățe, să vindece locurile afectate și de unde au fost scoase implanturile acum, trimit lumină pură, în locurile unde au fost extrase acele stringuri, acele implanturi, o lumină acolo, vindecătoare. Verific încă o dată corpul eteric și extrag toate blocajele care au fost puse aici, în corpul eteric, le dizolv și trimit energii și informații de vindecare, de iubire necondiționată. Începe să se lumineze corpul ei eteric. Au fost foarte multe aici stocate și traume, multe leziuni în corpul ei eteric. O să creez un pansament din cap până în picioare, să aplicăm acest pansament energetic peste corpul ei eteric cu energii de vindecare și de protecție, astfel încât corpul ei eteric să fie mereu protejat, ca niciun atac energetic să nu poată să străpungă această protecție, să fie mereu protejat corpul ei eteric, să fie în permanentă conexiune cu sursa divină, cu spiritul ei, ridic vibrația corpului ei eteric și conectez cu energia vindecătoare a sursei divine a întregii creații. Totul este protejat acum, totul strălucește, mai sunt mici energii care se vor dizolva, negative. Tu, Sara, cum percepi corpul eteric acum? Acum s-au umplut toate găurile, toate rănile s-au umplut cu lumină. Acum începe vindecarea. Da. Și din cap. Da. Și din cap începe să dispară durerea. Să știi că această femeie ți-a tot trimis energie. Nu poți să o identifici, Sara. Cum? Cine e? Femeia despre care ai vorbit a încercat să ne trimită energii Reiki, energii de vindecare și a început să te doară capul și mai mult. Și am trimis-o afară și am pus un zid între noi să nu mai poate intra și să se întoarcă energiile la ea. Cred că acum îți trece și durerea de cap și chestia aia din stomac. Să lucrez și pe corpul fizic. Acum vreau să lucrez în zona capului. O să mergem acum în zona corpului fizic, să lucrăm și aș vrea întâi, Sara, să lucrăm în zona capului, a creierului, da? Să extragem toate informațiile negative de aici. Scanez capul tău, Dana, acum, peste tot. Scanez și gâtul, capul și extrag de aici toate informațiile negative și nebenefice, le scot și le duc în sursă pentru a fi dizolvate. Extrag atomii negativi și nebenefici și duc în sursă pentru a fi dizolvați. Extrag toate programele care au fost trimise aici, în zona capului, le scot și le dizolv. Acum o să merg în zona creierului, intru în emisfera dreaptă, emisfera stângă, cutia craniană, scanez și scot de aici toate informațiile negative și nebenefice responsabile cu durerea pe care o a avut-o Dana
cu problemele pe care le-a avut ea legate de anxietate, depresie, emoții negative. Scoatem tot ce e negativ din toți neuronii ei, din creier. Îi scoatem acum aceste informații negative, le scoatem și le ducem în sursă pentru a fi dizolvate. Extragem din creierul ei acum, din toți neuronii, energiile negative și nebenefice, toate gândurile negative, toată durerea, traumele ei. Vreau să le scot acum și din subconștient, să curăț subconștientul de toate traumele suferite, toate viețile ei, să fie scoase acum emoțiile negative și traumele, durerea suferită să fie scoasă și dizolvată, dusă în sursă pentru a fi dizolvată. Acum trimit în zona creierului, peste tot, și trimite energii și informații de vindecare. Rog sursa divină a întregii creații să trimită în fiecare neuron, să refacă toate conexiunile de la nivelul creierului, să trimite energii și informații de sănătate, de vindecare, de autovindecare, de protecție, de integritate, astfel încât Dana să nu mai aibă nicio problemă, să fie puternică, să aibă încredere în capacitățile ei, să-i se activeze toate capacitățile și abilitățile sale și capacitățile extrasenzoriale, telepatia, clarvederea, telechinezia, tot ce își dorește ea să fie activat acum. Trimit energii și informații de vindecare, se refac toate conexiunile, trimit în memoria fiecărei celule, fiecărui neuron, trimit aceste informații de sănătate, de vindecare, de liniște, de pace, de iubire absolută. Trimit iubirea necondiționată în fiecare celulă, memoria fiecărei celule, fiecărui atom, fiecărui neuron și subconștientul ei. Trimit această energie a iubirii necondiționate care dizolvă orice problemă. Umplu acest spațiu cu iubire necondiționată. Trimit informații de fericire, bucurie, sănătate, lumină pură să intre aici, în aceste locuri, în toate celulele din corpul ei, să fie inundate, să se facă un duș cu lumină pură, da? Cu iubire necondiționată, să se reverse peste tot corpul ei fizic acum, să fie învăluită în această lumină pură, să fie numai iubire și tot ce există negativ, tot ce e neiubire să fie dizolvat acum. Fac un masaj energetic cu aceste energii de vindecare. Trimit și în zona capului, a gâtului, peste tot, aceste energii de vindecare. Simți ceva în această zonă a capului acum? Da, deci durerea în dreapta tot persistă. Trimit și în partea dreaptă acum. Energii și informații de vindecare, de liniște, de relaxare. Începe din plexul solar. Acolo este cauza. O să lucrăm imediat și pe plexul solar. Vreau să pun o energie de protecție aici unde am lucrat. Și un pansament energetic care să curățe, această zonă, să o protejeze, să trimită mereu vindecare. Închid și sigilez. Și vreau să mergem în zona plexului solar. Scanez plexul solar al Danei acum și extrag de aici toate emoțiile negative și nebenefice, le scot pe toate și le dizolv. Extrag
tot ce e negativ, toate informațiile negative responsabile cu durerea pe care o are Dana, scot tot ce este aici, nebenefic, extrag și dizolv. Extrag ce e negativ și nebenefic, toate programele puse aici, în plexul solar și le dizolv. Extrag, scot, mă duc până în profunzime, extrag și dizolv. Extrag ce e nebenefic și negativ și dizolv. Acum trimit în zona plexului solar, trimit energii și informații de vindecare, de curățare, de regenerare. Intră aceste energii de vindecare și refac aici toate structurile. Totul este învăluit în lumină. Vreau să ridic vibrația plexului solar și să-l conectez cu energia vindecătoare a sursei primare eterne infinite absolute a întregii creații. O rog și spiritul ei să pună acum lumină pură în plexul solar, să-l curățe, să trimită vindecare, energia vindecării, a iubirii necondiționate, a liniștii, a păcii, a relaxării, a iubirii de sine. Trimit peste tot aceste energii de vindecare care să umple locurile afectate acum cu lumină, să dizolve orice problemă, totul să arate perfect. Să fie ca atunci, ca înainte de a veni în Matrix. Aici ce simți, Dana, în plexul solar? Energică, se mișcă. În tot corpul simt. Acum, în zona genitală. Da, stai un pic să fac aici o protecție în plexul solar, cu un pansament. Închid și sigilez să fie protejat. Și mergem în zona genitală. Te mai doare capul? Mă mai doare. Parcă sunt amețit așa, cu totul. Mai ies și energii și e normal să te mai doară și când se eliberează, ies cu scandal câteodată. Mergem în zona genitală. Scanez zona ta genitală acum și extrag de aici toți atomii negativi și nebenefici, toate informațiile negative, le scot și le dizolv. Mă duc în zona ovarelor, scot de aici tot ce e negativ, energiile negative și nebenefice, responsabile cu problemele pe care le ai în zona genitală, le scot pe toate și le duc în sursă pentru a fi dizolvate. Și mă duc în zona uterului, trompelor uterine, extrag și de aici. Mergem și la vezica urinară, extragem și dizolvăm tot ce e negativ și nebenefic. Extragem și dizolvăm. Acum trimit în toată zona genitală, trimit energii și informații de vindecare, de regenerare, de curățare. Trimit în zona ovarelor, a uterului, peste tot trimit în zona genitală. Trimit aceste energii de vindecare și de protejare. Refac alți atomi de aici cu funcția de regenerare și vindecare. Trimit și din sfera mea energetică, trimit sfere energetice cu energii de vindecare. Trimit și în zona vezicii urinare, trimit energii de vindecare, regenerare, protecție. Rog sursa divină să trimită raze vindecătoare, să refacă toate conexiunile de aici, să dizolve orice inflamație instant. Toate organele să funcționeze la cote maxime, perfect, și toate sistemele din corpul ei să funcționeze la potențial maxim. Totul să fie conectat cu energia sursei divine.
Pun un plasture aici energetic, cu energie de vindecare și regenerare. Închid și sigilez și această zonă. Lucrăm și în zona sânului stâng, parcă ai zis, Da. Dana. Da. Extragem din aceste zone și a sânului stâng și drept, energii și informații care nu sunt benefice, le scoatem și ducem în sursă pentru a fi dizolvate. Extragem și dizolvăm. Acum trimitem energii și informații de vindecare, de regenerare, refacem alți atomi cu funcția de regenerare și vindecare. Trimit peste tot, creez o infuzie cu aceste energii de vindecare care curăță această zonă afectată, intră în profunzimea fiecărui atom și curăță, da, această zonă. Trimit peste tot, în memoria fiecărei celule de aici, trimit informația de sănătate, de vindecare, de autovindecare, de iubire necondiționată, de liniște, de pace, de relaxare. Trimit și din sfera mea energetică, sfere energetice cu energii de vindecare și regenerare, de iubire necondiționată, de protecție. Vreau să fac o protecție și aici, să fie protejată mereu și conectată la sursa divină întregii creații mereu. Să nu vină nicio energie nebenefică, să nu poată prelua energiile negative de la ceilalți, să fie protejată mereu, să nu mai preia nimic negativ. Totul să fie sigilat și protejat. Fac protecție încă o dată aici. Aici ai simțit ceva, Dana? Simt pe stânul stâng. Da. Închid și sigilez. Și ai acei lipomi pe picioare. Picioare. Să lucrăm puțin. Erau și, nu-i așa, Sara, și cizmele acelea. Da. Da, au fost multe. Da, le văd cam întunecate picioarele. Mai în jos. Da. De la genunchi în jos. Până în jos sunt întunecate. Da, mai ales în partea de jos, dar le văd foarte întunecate. Toate acele energii preluate. Da, extrag toate energiile preluate, tot ce e nebenefic aici în zona picioarelor, extragem și dizolvăm. Extrag și dizolv. Extrag toate programele impuse aici și le dizolv pe toate. Extrag tot ce e negativ și nebenefic în picioarele ei. Extrag și dizolv. Acum rog sursa divină să trimită un duș de energii vindecătoare, să spele această zonă cu lumină pură, să inunde picioarele ei, să fie acum curate, vindecate, să dispară aceste puncte de grăsime. Trimit din valuri de energii vindecătoare aici, în zona picioarelor. Fac un masaj energetic, vreau să fac cu aceste energii de vindecare. Trimit până în sistemul osos, adânc, până în structura fiecărui atom, energii de vindecare, regenerare, protecție, liniște, relaxare, pace. Cresc și aici pansamente energetice, aplic peste picioarele tale, ca să vindece aceste locuri, aceste puncte de grăsime, acești lipomi să fie absorbiți, dizolvați.
Trimit iubirea necondiționată în întreg corpul tău, în fiecare celulă din corpul tău fizic, astfel încât totul să vibreze la această energie, la această frecvență a iubirii necondiționate. Ridic vibrația acestei zone unde am lucrat și o conectez cu energia iubirii necondiționate a sursei, energia vindecării. Fac protecție și la picioare, da. Închid și sigilez. Trimit energia iubirii necondiționate și în inima ei, și a iubirii de sine, să se iubească foarte mult pe ea însăși. Să fie mereu deschisă inima ei către iubirea absolută. Elimin toate blocajele care se află la nivelul inimii, toate emoțiile stocate aici, toate sentimentele negative, toate blocajele le scot și le dizolv și trimit energia iubirii necondiționate în inima ei, în fiecare celulă din inima ei, astfel încât fiecare atom să vibreze pozitiv și benefic ei. Totul să fie pătruns de iubirea pură a sursei primare. Închid, sigilez și aici. Ce mai simți până aici, Dana? Am simțit că lucra pe picioare în cap. Da. Da. Sunt așa ca după tratament, știi? Convalescență. Exact. Tot corpul. Ok, Da. eu văd că acum e bine, trebuie să metabolizeze și simt că e chiar așa de plină de lumină că nu mai intră nimic. Da. Da. E foarte bine. Ok, acum rog sursa ei, partea subliminală, să-și facă o protecție peste chakra alfa și omega, să fie incluse în această protecție de orice energie manipulativă, de vibrație joasă sau înaltă, de orice consideră partea subliminală nebenefică, de orice consideră ea în fizic nebenefică. Și acum rog partea subliminală să facă un cocon de lumină, de energie, intenție, peste corpul fizic și eteric, să fie protejată în orice condiție, de orice fel de energie manipulativă, de vibrație joasă sau înaltă, de orice fel de energie sau orice fel de string energetic care ea consideră că nu este benefică pentru ea. Să fie protejată de stringurile energetice care s-au format până acum și să nu mai iasă, să nu se mai dividă în multe aspecte și să se ducă să înceapă să vindece oamenii și să preia acolo energii, să rămână într-o singură bucată. Acum reintră în corpul fizic. Văd cum a reintrat. Corpul eteric, corpul fizic se conectează în sus, în jos cu sursa, chakrele se reconectează. Nu știu cum te simți, dar acum te simți pe tine, doar energia ta. Sunt ok. Ok. Anca, un duș de lumină și un vârtej de lumină. Da, să vedem dacă îmi preluă și noi ceva. Pentru că
Au fost multe energii luminoase pe care nu-mi pleacă. Rog sursa divină absolută a întregii creații să închidă toate portalurile în toate corpurile Danei, în toate șacrele Danei pe care nu le-am depistat. Să închidă orice fel de portal să fi deschis la noi, în corpurile noastre, în șacrele noastre, să fie închise, anulate. Și orice energie am fi preluat de la ea sau ea de la noi, în afară de energiile vindecătoare, să fie acum arse. Dușul de lumină te întorci acum în corpul tău fizic. Da. Te împământezi. Da. Eu decreez acea sferă de protecție, dau în sursă. Cu dușul meu de lumină mă întorc în corpul meu fizic, mă împământez. Gata.